Filtrați băzarul. Dar ia ascultă, numai auzi, tu vorbești corect. Ia să vedem izvorașele. Mi-au intrat. Și cu tine, băi, fată, băi. Ian, să vedem noi. Să vedem noi, ia uite. Ia uitați în pădurile astea și izvorașul. Băi, băieți, parcă suntem în pădurea Cobacului. A? Iau și izvoraș. Voi vă dați seama? N-am înțeles. 1867. Ce nu? Și așa izvor de 1867? A? Băi, băi, ia uite și izvoraș. Ia să vedem cum e apa din pădure, din munte. Ia să vedem cum e apa din munte. Băi, băieți, de la Cucuieț, e apa, e formidabilă. Are un gust. Ați trebuia să fi pus o garafă de 5 litri în bagajeră. Mai scurt, e o apă, ia să vedem în bagajeră, să vedem. Mai avem pe aici sticle goale. Este apă, dar nu de ce e. Nu? E că aici este un fel de apă, dar nu știu ce cu dânsa. Asta o fost care cu gazul. O vărsăm. A? Din bagaj. Da. Vă dați seama izvorul ăsta din 1867. Păi, băiețe. 1867. Asta e ceva care... Ia uite, acolo cresc cu niște fructe. Ceva, pietrele astea. Care e în salon? Hai eu pe ce? Nu. Păi le punem aici mai în fund. Asta avem apă de izvor. Păi da, eu țin camera. Mai scurt, numai că o leacă-i cam oamenii. Adică e una acolo și de aceea să tăriem pe toate în salon. Numai că oamenii cam o leacă, cam lasă mizerii din urma lor și asta e un păcat. E un păcat mare. La așa un izvor frumos. Ia uitați-vă și castani. Aici sunt castanii de acelea care comestibile. Vedeți ce roadă are. Ca acum snușile la noi la Moldova. Și aici e țara castanilor. În regiunea asta, în regiunea Vizeului. Da, suntem o leacă mai la deal de Vizeu. Păduri de-a noastre. Sunt și acolo. Vedeți? În partea aceea se văd niște terasă. Prin părțile astea, Valentina, noroc! Noi încă n-am terminat. Noi încă n-am terminat premblatul pe ziua de azi. Avem o jumătate de zi de când. Salutați-o pe Valentina Negru, Moțpan. Așa. Bună ziua, Valentina, sănătoasă. Faceți, au și Maria Angheluț se uită. Faceți o incursiune cu noi, cu rimblări. Aha, ia să la în 7, ia uitați și la în 7.
în vale, numai că n-am dovedit, să prindem momentul decisiv. Acolo, localitățile cele în vale, uite azi în partea aceea și frumușețuri, da? Da. Da, dar vezi cum e contrastul ăsta de oale de ăștia castanii și păreții vopsit cu vopseaua albă. Încet? Păi da, păi eu nu, dar păi eu neam zic încet. Lasă-o streacă de la cot. Păi eu am lăsat. Deci am încălcat pe frână, nu? Vezi, la coturile astea au pus viteză minimă 50, 1 kilometru. Că-s drum cu curbe. Dacă vorbește în portugheză, e drum cu curbe, da? Cu muită și curvă. Da. Curvăroasă în Portugalia. Pădurile sunt păduri mixte. Păduri foioase și cu frunze căzătoare. Dar cum ai zis tu, Maria, că numai castani, uite, de jur împrejur, țara castanilor. Ați depășit limita de viteză. Marina Rusu. Ce e cu mătra? Cu mătra Marina care... Suntem la caștanuri. Da. Aici locurile sunt frumoase cu mătra aici. Nu e Algarve numai Cheatră. Vila Mora, malul oceanului. Aici e Verdeață, Podgorie, Cujii, Livez. Granja Nova. Vedeți acolo și livadă cum e acoperită cu plasă de aceea ca să nu ploaie cu cheadă, fără roada, mierile, ori prasat de aceea și mierii cred că mai mult de aici predomină. Aici și Moimenta de Vera, da? S-a înfins. Ați depășit limita de viteză. Și e o curvă dreaptă. Ăsta o tăiat? Ai văzut cum o tăiat? Da. E gata măsărul să țin mai dreapta de la vorbile astea. Dar e dorit și viteza micșorată. E clar, ăsta e fără doar șpoatică. De la Algarve, că muzica e mai frumos, că adică posturile astea de radio transmite mai mult alegrie. Mai multă muzică de asta, mai uitați și palmeta aici, și livelzi, e mieri. Bă, dar chiar prin grădini la oamenii ăștia mai multe castani și mieri. Da. Mai da, chiar la barul acela încercam să filmez în direct, dacă nu se deschidea internetul și gata. Și am filmat pe telefon, dar ne-au mâncat o grămadă spațiu. Important că urmărit. Da.
Pe undeva cu 20 ceva de minute pe un telefon și pe urmă pe altul am filmat. Aici e ca pe România, așa când te ridici pe munții și de acolo din Carpați. Granjinia. Clima e alta. Da, e altfel. Aici o leacă e mai, timpul o leacă e mai răcuros, e mai ploios, e mai... Umiditatea o leacă e mai ridicată ca acolo. Acolo și săptămâni întregi, 0% de umiditate, îți dai seama? Multe zile erau și nopțile 0%. Cu mădru, Victor, noroc cu mădru! Gata muncă pe azi! Uite că noi ne circulăm pe la nord, pe părțile Vizeului, Goarda. Totuși ne-am hotărât și am venit încoace la invitația prietenilor. Să ne mai dezmorțăm oasele o leacă. Ai făcut o leacă de kilometraj.